Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Vom face acum rozarul sau cronița milostivirii divine, după care vom face litania și, de asemenea, câteva rugăciuni pentru a onora devoțiunea milostivirii divine. După toate aceste rugăciuni, va urma imediat adorația euharistică. Lăudat să fie Iisus Hristos. Rozarul milostivirii divine îl va face Irina Lita, după care va urma litania pe care o voi face eu și după aceea câteva rugăciuni pe care le va face Doamna Preoteasă, după care vom întrebe transmisia, dar o vom relua imediat pentru a face adorația euharistică. Hristos a înviat. Adevărat. Numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Cred într-un Dumnezeu, Tatăl al tot Ținătorul, Făcătorul Cerului și al Pământului, Văzătorul tuturor și nevăzătorilor. Și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de tot vecii. Lumina din lumină, Dumnezeu adevărat, Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cerul și s-a întrupat de la Spiritul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi, Israelului Pont Pilat, a pătimit și s-a înrobat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a sfârșit la cerul și și-a de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu mărire să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Spiritul Sfânt, Domnul și de viață Făcătorul, care de la Tatăl și de la Fiul procede, ceea ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și mărit, care a trăit prin prologi. Într-una Sfântă, Catolică și Apostolică Biserică, mărturisesc cu mătrez între tăia păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească în numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne noastră și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, bucură-te ceea ce ești plină de har, Maria Domnul este cu tine, binecuvântată ești între femei și binecuvântat este rodul fântecelui Tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Prea Sfântă Marie, Mama Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ora morții noastre. Amin. Mărie Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veșnice Părinte, ce oferim trupul și sângele, sufletul și divinitatea preiubitului Tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, ca ai spășire pentru păcatele noastre și ale lumii întregi. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Veșnice Părinte, îți oferim trupul și sângele, sufletul și divinitatea preiubitului Tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, ca ai spășire pentru păcatele noastre și ale lumii întregi. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă.
dureroasă. Ai milă de noi și de lumea întreagă. Din patima sa dureroasă. Ai milă de noi și de lumea întreagă. Veșnice Părinte, îți oferim trupul și sângele, sufletul și divinitatea preiubitului tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, ca ispășire pentru păcatele noastre și ale lumii întregi. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Veșnice Părinte, îți oferim trupul și sângele, sufletul și divinitatea preiubitului tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, ca ispășire pentru păcatele noastre și ale lumii întregi. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Veșnice Părinte, îți oferim trupul și sângele, sufletul și divinitatea preiubitului tău Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos, ca ispășire pentru păcatele noastre și ale lumii întregi. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Prin patima sa dureroasă, ai milă de noi și de lumea întreagă. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tale, Sfinte fără de moarte, ai milă de noi și de lumea întreagă. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tale, Sfinte fără de moarte, ai milă de noi și de lumea întreagă. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tale, Sfinte fără de moarte, ai milă de noi și de lumea întreagă. Doamne, îndură despre noi. Doamne, îndură despre noi. Hristoase, îndură despre noi. Hristoase, îndură despre noi. Doamne, îndură despre noi. Doamne, îndură despre noi. Hristoase, auzi-ne. Hristoase, auzi-ne. Hristoase, ascultă-ne. Hristoase, ascultă-ne. Tată din cer, Dumnezeule, îndură despre noi. Fiule răscumpărătorul lumii, Dumnezeule, îndură despre noi. Sfinte, Sfinte, Dumnezeule, îndură despre noi. Sfântă Trăime, un singur Dumnezeu, îndură despre noi. Îndurarea Dumnezeu care zboară prin Sânul Tatălui, îndură despre noi. Îndurarea Dumnezeu, cel mai mare atribut divin, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, mister nepătruns, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, torent izvorând din misterul preasfintei trăimi, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, nepătrunsă de mintea omenească sau îngerească, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, izvor de viață și fericire, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, mai sublimă decât cerurile, mă încred în tine. Izvorul, mila lui Dumnezeu, izvorul miracolelor, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, care îmbrățișează întreaga omenire, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, coborâtă în lume, în persoana cuvântului întrupat, mă încred în tine. Mila lui Dumnezeu, revărsată din rana deschisă a inimii lui Iisus, mă încred în tine.
Mila lui Dumnezeu cuprinsă în inima lui Iisus pentru noi toți, dar mai ales pentru sărmanii păcătoși. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu nepătrunsă în temeierea Euharistiei. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care a întemeiat biserica. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care a instituit sacramentul botezului. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care ne justifici prin Iisus Hristos. Mila lui Dumnezeu care ne însoțești toată viața. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care ne îmbrățișezi, mai ales în ceasul morții. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care ne dăruiești viața veșnică. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care ne însoțești în toate împrejurările vieții. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care ne ferești de focul iadului. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care convertești păcătoșii în pietriți. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu minunată pentru îngeri și de necuprins pentru sfinți. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu nepătrunsă în toate misterele divine. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care ne ridici din orice mizerie. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu izvorul fericirii și bucuriei noastre. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care din nimic ne chema la viață. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care cuprinzi toate operele mâinilor sale. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu încoronarea tot ceea ce există și va exista. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu în care toți suntem cufundați. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu dulce mângâiere a inimilor chinuite. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu unica speranță a celor disperați. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu odihna inimii, pacea în întristare. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu plăcerea și admirația sufletelor sfinte. Mă cred în tine. Mila lui Dumnezeu care inspiri încredere în disperare. Mă cred în tine. Mie lui Dumnezeu care e asupra ta păcatele lumii. Iartă-ne, Doamne. Mie lui Dumnezeu care e asupra ta păcatele lumii. Ascultă-ne, Doamne. Mie lui Dumnezeu care e asupra ta păcatele lumii. Îndură-te spre noi. Să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Dumnezeule veșnic, a cărei durare este infinită, în care comoara compasiunii este nemăsurată, privește spre noi, Doamne, și mărește în noi îndurarea ta, ca în timpele grele să nu disperăm, și cu cea mai mare încredere să ne supunem voinței tale sfinte, care este iubire și îndurare. Consfințire la Iisus milostiv. O Dumnezeule, cât ești de bun și cât de mare este îndurarea ta. Mă întreb total în îndurarea ta, care guvernează toate operele tale. Ție-ți dăruiesc întreaga mea făptură, fără rezerve, pentru a putea în acest mod să trăiesc și să dobândesc perfecțiunea creștină. Alerg sub ocrotirea îndurării tale, Dumnezeule, prea milostiv și bun. Deși mizeria mea este atât de mare și părădăgile mele atât de multe, mă încred în îndurarea ta, deoarece Tu ești Dumnezeul mirei și nu s-auzi niciodată. Pământul și cerul nu-și amintește ca un suflet care se încrede în mila milostivirea ta să fie părăsit. Fiul tău m-a asigurat, mai degrabă se vor întoarce în haos cerul și pământul decât ca mila mea să nu cuprindă sufletele care se încred în mine. O Iisuse, prietenul inimii singuratice, Tu ești popasul meu, pacea mea, singura mea salvare, mântuirea în luptă și în clipele de îndoială. Tu ești raza luminoasă care luminesc calea mea. Tu ești totul pentru sufletul singuratic. Tu înțelegi sufletul, deși tace. Tu cunoști slăbiciunile noastre și ca un bun medic ne mângâi și ne vindeci, scutindu-ne de suferință. Domnului să ne rugăm. Doamne, îndură-te spre noi. Te ador, Creatorul meu și Dumnezeul meu ascuns în preasfântul sacrament. Din dragoste Tu ți-ai ascuns maestatea Ta și te cobor la o sărmană creatură. O Rege al gloriei, deși ți-ai ascuns frumusețea, privirea sufletului meu îndepărtează voalul misterului și văd nesfârșitele coruri de îngeri care ți aduc fără încetare omagii și puterile cerului care neîncetat te preamăresc spunând Sfânt, Sfânt, Sfânt. Te ador, O Dumnezeule, pentru toate operele mâinilor tale, în care se revelează înțelepciunea, bunătatea și îndurarea ta.
Doamne, multe frumusețe ai semănat pe pământ și ele vorbesc de frumusețea Ta, deși sunt doar o palidă reflecție a frumuseții Tale incomparabile. Privirea mea și inima mea, luminate de credință, Te văd și Te ador. O, cine va putea să înțeleagă nesfârșita Ta îndurare și dragoste față de oameni? O, prizonier al iubirii, închid inima mea săracă în acest tabernacol ca să Te poată adora zi și noapte. Amin. De la rugăciune. Spune-le toată. Rugăciune de mulțumire. O, Iisuse, O, Dumnezeule veșnic, îți mulțumesc pentru nenumăratele hare și binefaceri pe care mi le-ai dat. Fiecare bătaie a inimii mele să fie un imn de mulțumire, O Doamne! Fiecare picătură a sângelui meu să circule pentru Tine, O Doamne! Inima mea este un cântec de mulțumire în durării Tale. Te iubesc, O Dumnezeule, mai mult decât toate lucrurile și binefacerile din lume. Rugăciune pentru întoarcerea păcătoșilor. Iisuse, adevărul veșnic și viața noastră, implor și cerșesc îndurarea Ta pentru sărmanii păcătoși. Prea dulce inimă a Domnului meu, plină de îndurare și compasiune, Te implor pentru sărmanii păcătoși. O prea sfântă inima lui Iisus, izvorul îndurării, din care țâșnesc razele harurilor nepătrunse pentru întreaga omenire, Te implor, luminează pe sărmanii păcătoși. Iisuse, amintește-ți de amara pătimire și nu permite să se piardă sufletele răscumpărate cu scump sângele Tău preasfânt. O, Iisuse, când mă gândesc la prețul mare al sângelui Tău, mă bucur de grandoarea Lui, deoarece chiar și numai o picătură ar ajunge pentru toți păcătoșii. Deși păcatul este un abis de răutate și nerecunoștință, prețul pus pentru noi este incomparabil. De aceea să se încreadă orice suflet în patima Domnului, să aibă încredere în îndurarea Lui. O, ce bucurie inundă inima mea când văd bunătatea Ta atât de mare, Iisuse al meu! Doresc să conduc pe toți păcătoșii la picioarele Tale, ca să preamărească îndurarea Ta infinită în veci. Amin. Rugăciune de implorare a îndurării divine pentru lumea întreagă. O, Dumnezeul îndurării veșnice, bunătatea infinită, iată astăzi întreaga omenire strigă din adâncul mizeriei către milostivirea Ta. Dumnezeule premilostiv, nu respinge rugăciunile exilaților acestui pământ. O, Doamne, bunătate necuprinsă, Tu cunoști mizeria noastră și știi că cu propriile puteri nu suntem în stare să ne ridicăm către Tine, spre Tine. De aceea Te implorăm, suplinește cu harul Tău și mărește în noi neîncetat îndurarea Ta, ca să împlinim cu fidelitate voința Ta în viața aceasta și în ora morții. Fă să ne apere puterea îndurării Tale de loviturile dușmanului mântuirii noastre, pentru ca cu încrederea de fii ai Tăi să așteptăm venirea Ta în ziua cea de apoi, zi care ți este numai ție cunoscută. Sperăm să primim tot ceea ce ne-ai promis, Iisus, în ciuda mizeriei noastre, deoarece Iisus este speranța noastră și prin inima Lui prea milostivă dorim să trecem ca printr-o poartă deschisă în împărăția Cerului. Amin. Rugăciune pentru a implora îndurarea divină în ceasul morții. O, Iisuse al meu, viața mea, Mântuitorul meu, mirele meu dulce și în același timp judecătorul meu, Tu știi că în ceasul de pe urmă
Nu mă bazez pe propriile mele merite, ci doar pe îndurarea ta. Încă de acum mă cufund în totalitate, în adâncul îndurării tale, care este mereu deschisă pentru toate sufletele. O, Iisuse al meu, o singură misiune am în viața aceasta, în ceasul morții și în veșnicie, să preamărești infinita ta îndurare. Acest mister al iubirii nu-l vom epuiza toată veșnicia. O, omenire, de ce te gândești atât de puțin la faptul că Dumnezeu este în mijlocul nostru? Rugăciune pentru a fi milostiv. O, preasfântă Treime, doresc ca fiecare respirație a mea, fiecare bătaie a inimii și fiecare pulsație a sângelui meu să preamărească îndurarea ta. Doresc, o, Doamne, să mă transform în întregime, în îndurarea ta, să fiu o imagine vie a ta, pentru ca cel mai mare atribut divin, infinita ta îndurare, să se reverse prin inima și sufletul meu asupra aproapelui. Ajută-mă, Doamne, ca ochii mei să fie milostivi, ca niciodată să nu suspectez și să nu judec după aparențe, ci să observ ceea ce este frumos în sufletul aproapelui și să-l ajut. Ajută-mă, Doamne, ca urechile mele să fie milostive, ca să pot apreca asupra nevoilor fraților, ca urechile mele să nu fie indiferente la durerile și gemetele aproapelui meu. Ajută-mă, Doamne, ca limba mea să fie milostivă, ca să nu vorbesc niciodată de rău de aproapele, ci pentru fiecare să am un cuvânt de mângâiere și iertare. Ajută-mă, Doamne, ca mâinile mele să fie milostive și pline de fapte bune, ca să pot face numai bine aproapelui și să fac întotdeauna eu lucrul cel mai dificil. Ajută-mă ca picioarele mele să fie milostive, ca să alerg mereu în ajutorul aproapelui, învingând oboseala și copleșirea proprie. Adevărata mea odihnă să fie în a-L servi pe aproapele. Ajută-mă, Doamne, ca inima mea să fie milostivă, ca să sufăr împreună cu aproapele care suferă, să nu refuz nimănui inima mea și să conviețuiesc cu sinceritate chiar și cu aceia care vor abuza de bunătatea mea. Eu însumi doresc să mă adăpostesc în inima ta prea milostivă, o Iisuse, și să nu vorbesc despre suferința mea. Fă să locuiască în mine îndurarea ta, o Doamne. O Iisuse, transformă-mă în tine, deoarece cu toate le poți. Rugăciune pentru Sfânta Biserică și pentru Dumnezeu. O, Iisuse al meu, te rog pentru biserica întreagă, dăruiește-i dragostea și lumina Spiritului tău. Înzestrează cu puterea ta cuvintele preoților, ca inimile împietrite să se moaie și să se întoarcă la tine. Doamne, dăruiește-ne preoți sfinți, tu însuți păstrează-i în sfințenie. O, preot divin și veșnic, fă ca puterea îndurării tale să-i însoțească pretutindeni și să-i păzească de uneltirile celui rău care gândește neîncetat sufletele preoților. Puterea îndurării tale să îndepărteze, o Doamne, tot ceea ce ar putea întuneca sfințenia preoților, deoarece tu toate le poți. Amin. Pe noi, cu blândul Iisus, cu viteză picioară de sus, Dumnezeu să primească și Maica Sfântă să ne ofertească. Amin. Mulțumim Dumnezeu pentru că ne-am venit să facem acest fericiun împreună cu dumneavoastră, cei care ne-am urmărit. Ne rugăm milostivii divine, așa cum am văzut, dintr-o revelație a lui Iisus, către noi oamenii, printr-o femeie vretnică, și nu numai, prin mai mulți sfinți ai săi, cât de mare și de nesfârșită este milostivirea lui Dumnezeu față de noi toți. Și noi, de anumite rugăciuni și demersuri pe care le facem, apelăm la această mare îndurare a Dumnezeu pentru ca să fim și noi alături de Iisus,
pentru veșnicie. Vă mulțumim pentru că ne-ați însoțit în această după-amiază, la aceste rugăciuni și devoțiuni pentru milostivirea divină. Fie ca Dumnezeu să aducă asupra sa milostivirea sa și să ne ierte pe toți și să ne mântuiască. Urmează acum imediat, după ce vom relua imediat transmisia, adorația euharistică. Hristos a mie. Adorația euharistică.